Abonează-te, te rog frumos, acestui canal și apasă pe clopoțel pentru cele mai secrete povești pe care le-ai auzit vreodată. Hei, sunt Irina și astăzi vreau să vă povestesc despre o vacanță care mi-a schimbat viața. Imaginați-vă, o seară perfectă de vară, nisip cald sub picioare, sunetul valurilor care se sparg de țărm. Și apoi, din senin, băiatul pe care îl admiri de la distanță își îndreaptă privirea spre tine. Ce s-a întâmplat mai departe e mai intens decât mi-aș fi putut imagina vreodată. Stați cu mine până la final, pentru că povestea mea vă va surprinde. Și, dacă vă place, nu uitați să dați like și să vă abonați pentru mai multe povești captivante. Era o vară ca oricare alta. Eram în vacanță la mare cu prietenii mei și ne bucuram de fiecare zi. Însă, oricât de mult râdeam și mă distram, simțeam că lipsește ceva. Adevărul e că nu eram genul care să atragă atenția băieților. Prietenele mele erau cele care primeau complimentele, iar eu mă obișnuisem să fiu fata invizibilă. Într-o seară, pe când ne plimbam pe plajă, l-am văzut pe Alex. Era genul de băiat care întorcea toate capetele înalt, cu un zâmbet cuceritor și o atitudine relaxată care îl făcea să pară de neatins. Știam de el, era în același hotel cu noi și părea mereu înconjurat de oameni. Nici prin cap nu mi-ar fi trecut că și-ar putea îndrepta atenția spre mine. Dar atunci, ceva neașteptat s-a întâmplat. În timp ce stăteam pe nisip, cu privirea pierdută spre valuri, Alex s-a apropiat de mine. Hei, Irina, nu-i așa? Ce faci aici, singură?" m-a întrebat, iar eu am simțit cum inima îmi sare din piept. Doar mă bucur de liniște, am răspuns, încercând să-mi controlez vocea. Și ce-ar fi să-ți țin companie? Marea e mai frumoasă când ai cu cine să o privești, a spus el, cu un zâmbet care m-a făcut să uit să respir. Am început să vorbim, iar timpul părea să zboare. Am râs, am povestit despre visele noastre și despre cum vara e singurul moment în care simți cu adevărat că trăiești. Apoi, pe neașteptate, mi-a spus, hai să dansăm. Pe plajă? Fără muzică? Am întrebat, râzând nesigură. Nu ai nevoie de muzică pentru un moment special, mi-a răspuns el, întinzându-mi mâna. Am acceptat, cu inima bătând nebunește, și m-am lăsat condusă de el. Ne-am mișcat încet, pe ritmul valurilor, iar când m-a privit în ochi, am știut că urmează ceva ce nu voi uita niciodată. S-a apropiat și m-a sărutat. A fost un moment magic, un sărut dulce, dar intens, care părea să dureze o eternitate. Vino cu mine, mi-a spus, ținându-mă de mână. Fără să ezit, l-am urmat. M-a dus la o zonă mai retrasă a plajei, unde am stat pe nisip, sub cerul plin de stele. Am continuat să vorbim, să râdem și să ne sărutăm. Era ca și cum lumea întreagă dispăruse și rămăseserăm doar noi doi. Nu știam că o vacanță poate fi atât de frumoasă, i-am spus la un moment dat. Frumoasă ești tu, Irina, mi-a răspuns, iar eu am simțit cum obrazii mi se înroșesc. Am stat acolo până în zorii zilei și vă dați seama că ne-am iubit toată noaptea, chiar pe plajă. I-am spus îmi place la nebunie, nu te opri, te rog, iar eu a terminat repede și, privind răsăritul împreună. A fost o noapte de vis, una pe care nu o voi uita niciodată. Acea vară mi-a arătat că magia se poate întâmpla în cele mai neașteptate momente. Nu am crezut niciodată că voi trăi așa ceva, dar am învățat că uneori trebuie doar să-ți lași inima deschisă și să accepți ceea ce viața îți oferă. Dacă v-a plăcut această poveste, nu uitați să dați like și să vă abonați la canal. Și spuneți-mi în comentarii, care e momentul vostru magic de neuitat. Sunt curioasă să aflu. Până data viitoare, trăiți fiecare zi ca pe un vis și nu uitați că magia există chiar și în cele mai mici clipe.